Evanghelia după Matei, capitolul 24, și vom citi primele 14 versete. Matei 24. La ieșirea din templu, pe când mergea Iisus, ucenicii s-au apropiat de el ca să-i arate clădirile templului. Dar Iisus le-a zis: vedeți voi toate aceste lucruri? Adevărat vă spun că nu va rămâne aici piatră pe piatră care să nu fie dărâmată. Ei au șezut jos pe muntele măslinilor și ucenicii lui au venit la el, la o parte, și i-au zis: spune-ne, când se vor întâmpla aceste lucruri și care va fi semnul venirii tale și al sfârșitului veacului acestuia? Drept răspuns, Iisus le-a zis: băgați de seamă să nu vă înșele cineva, fiindcă vor veni mulți în numele meu și vor zice: eu sunt Hristosul, și vor înșela pe mulți. Veți auzi de războaie și de vești de războaie. Vedeți să nu vă înspăimântați, căci toate aceste lucruri trebuie să se întâmple, dar sfârșitul tot nu va fi atunci. Un neam se va scula împotriva altui neam și o împărăție împotriva altei împărății, și pe alocuri vor fi cu tremure de pământ, foamete și ciumă. Dar toate aceste lucruri nu vor fi decât începutul durerilor. Atunci vă vor da să fiți chinuiți și vă vor omorî și veți fi urâți de toate neamurile pentru numele meu. Atunci mulți vor cădea, se vor vinde unii pe alții și se vor urî unii pe alții. Se vor scula mulți proroci mincinoși și vor înșela pe mulți. Din pricina înmulțirii fără de legii, dragostea celor mai mulți se va răci. Dar cine va răbda până la sfârșit va fi mântuit. Evanghelia aceasta a împărăției va fi propovăduită în toată lumea ca să slujească de mărturie tuturor neamurilor. Atunci va veni sfârșitul. Amin. Să ocupăm locurile. Subiectul acesta al sfârșitului lumii a fost unul dintre subiectele fierbinți ale întregii istorii. Și a rămas și astăzi unul dintre subiectele preferate ale celor mai mulți dintre noi. Se pare că cei mai mulți ascultători adună predici despre sfârșitul lumii. Și dacă nimerim pe vreun predicator care știe și când este sfârșitul lumii, atunci interesul crește exponențial. Să știți că venirea a doua oară a Domnului nostru Iisus Hristos a fost menționată de peste 1200 de ori în Vechiul Testament. 1200 de profeții vorbesc despre venirea a doua oară a Domnului Iisus. Noul Testament are peste 300 de asemenea profeții care vorbesc despre venirea sa a doua oară. Cu tot interesul pentru acest subiect, însă, nu găsim nicăieri scris în Sfânta Scriptură sau vreo sugestie undeva asupra unei date exacte a venirii Mântuitorului. De fapt, mari eretici ai istoriei creștinismului nu au făcut altceva decât să prezică o dată concretă a venirii Mântuitorului. Trebuie să ne ferim de asemenea capcane, pentru că ele stârnesc în mod natural curiozitatea noastră a fiecăruia. Privitor la venirea sa, Biblia este tot mai relevantă pe măsură ce ne apropiem de acest eveniment. Capitolul acesta 24 din Matei este un capitol profețit de Domnul Iisus Hristos. El a vorbit despre propria lui venire a doua oară și menționează, în primul rând, distrugerea templului din Ierusalim. Cred că pentru ucenici a fost un șoc total. Templul pe care ei s-au dus să-l arate Mântuitorului. Uite, Doamne, ce pietre, ce zidire, ce extraordinar, nu? S-au dus să se laude cu realizările lor. Și Domnul le-a spus: îmi pare rău, dar nu va rămâne piatră pe piatră ca să nu fie dărâmată din toată clădirea aceasta atât de extraordinară cu care voi vă lăudați. De fapt, distrugerea templului din Ierusalim, distrugerea Ierusalimului în general, a fost acuzația principală împotriva Domnului Iisus Hristos, care a dus în final la crucificarea Lui.
Și a fost, de fapt, cea mai de necrezut pentru evrei dintre profețiile Domnului Iisus Hristos. Orice puteai să crezi, dar să vezi realizarea istorică a neamului tău pusă la pământ, nu? Era absolut imposibil de crezut pentru evrei din timpul acela. Versetul numărul 3 vorbește despre venirea Domnului Iisus Hristos, despre sfârșitul acestui veac. Spune-ne când se vor întâmpla aceste lucruri. Aici este un cuvânt foarte interesant, venirea a doua oară a Mântuitorului sau întâmplarea acestor lucruri înseamnă a cuceri, înseamnă venirea a cuceri, a fi prezent, a domni, a stăpâni. Practic, Iisus va veni să conducă lumea noastră și să arate tuturor neamurilor Pământului cum se conduce această planetă. Acum noi suntem prizonierii unor moduri de gândire de care suntem influențați de școala la care am fost, de societatea în care noi trăim. În primul rând, progresul în care crede societatea noastră, pe care ni-l propovăduiesc în primul rând politicienii, nu-i așa, apoi teoria evoluționismului, un evoluționist foarte entuziast a spus, dați-mi milioane, milioane de ani și vom ajunge arhangheli. Practic, am coborât din pom, nu, din maimuțe și o să ajungem arhangheli, dar avem nevoie de câteva milioane de ani. Nu? Linia evoluției merge în sus, urcăm spre desăvârșire, vom fi arhangheli. Asta ne-o spun și politicienii, nu? Întotdeauna ne promit că o să fie mult mai bine, salariul o să fie mult mai mare, o să fie mult mai sănătoși, o să fim mult mai fericiți, nu? Mai ales în America, unde prin Constituție avem voie să fugim după fericire. Unii fugind după ea de o viață întreagă și încă n-am prins-o. Nu știu, cred că fugem mai repede decât noi. Dar ni se propovăduiește acest progres, istoria este în progres, creștem, vom fi, pe zi ce trece, tot mai bine. Pe mine mă contrazice oglinda, de exemplu, ori de câte ori mă uit în ea, nu mai pot să cred teoria asta. Am fost la doctor și primul care mi-a zis, un doctor zice, aveți un murmur la inimă. Domnul doctor, toată viața am știut chestia asta. Asta am murmurat toată viața, nu i-a plăcut nici una, nici alta, nu? Nu te lua după ea. Ceva, trebuie să ne luăm că murmură foarte tare. Ei, credem că totul o să fie bine, mâine o să fie și mai bine decât astăzi. Asta este modul în care gândește societatea noastră de astăzi. Așa sunt, de fapt, optimiștii, optimismul acesta general în care noi trăim. Ei, dar sunt și pesimiști în lumea noastră, mai ales printre ei creștini, și îmi pare foarte rău să spun că foarte mulți creștini văd că noi nu mergem în sus, ci mergem în jos și se pare că mergem cu o viteză tot mai tare la vale. Știți că după ce treci de coama dealului și începe rostogolirea la vale, viteza crește? Nu? De aceea ați observat anii mai mici, săptămânile mai mici, zilele mai mici, nu? Viteza crește cum merge la vale. Ei, pesimistul crede că lumea în care noi trăim este rea și o să fie și mai rea. Vom asista la un declin vertiginos și, de fapt, asemenea creștini spun, lumea asta este o hardughie care n-are rost să mai reparăm, pentru că așa o să ardă și nu mai are rost să facem nimic. Să știți că Biblia nu împărtășește nici una, nici alta din vederile acestea. Știți că pesimistul zice, nu se poate mai rău. Și optimistul spune, ba se poate. Se poate și mai rău. Ei, modul creștinilor și începând de la biserica primară, lumea este așa cum este ea, spune creștinismul autentic. Este rea, este o lume căzută, am căzut și trăim într-o lume cu consecințele acestei căderi. Dar va veni Salvatorul, va veni Mesia,
Va veni Hristos și va transforma această lume. Există speranță pentru această lume, pentru că vine Domnul. Indiferent de, din ce categorie faceți parte, eu aș încerca în această dimineață să vă conving să treceți de partea Scripturii, să credeți că ceea ce a spus Domnul Iisus Hristos este adevărat și că lumea care, în care noi trăim, merită să trăim în ea, merită să luptăm pentru binele ei și mai ales merită să-L așteptăm pe Domnul, care în mod final va aduce victorie și un timp binecuvântat pentru întreaga noastră planetă. Ucenicii au fost curioși și l-au întrebat care va fi semnul venirii tale și a sfârșitului veacului acestuia. Veac nu este numai ceea ce noi înțelegem 100 de ani, nu? Ci înseamnă mai degrabă epoca, perioada dintre prima și a doua venire a Mântuitorului. Aceasta este veacul, dacă vreți, al bisericii care îl așteaptă pe Mântuitorul. E bine, Domnul ne dă în capitolul acesta cel puțin 8 caracteristici a acestui veac pe care vom vedea că le putem identifica foarte ușor în societatea în care trăim, în lumea în care trăim noi. În primul rând, Domnul spune, va fi o perioadă de înșelăciune, versetul 4 și 5. Băgați de seamă să nu vă înșele cineva. Și asta este prima atenționare a Domnului. Pentru că în legătură cu vremea sfârșitului putem să fim foarte ușor înșelați. Există foarte mulți înșelători care vin să ne înșele. Fiindcă vor veni mulți în numele meu și vor zice, eu sunt Hristosul, și vor înșela pe mulți. Un timp de înșelăciune, de minciună. Hristos mincinoși, Mesia, alți Mesia, alți salvatori ai lumii. Sunt foarte mulți oameni astăzi care cred că lumea poate fi salvată prin știință, de exemplu, nu? N-ați văzut pe politicienii noștri cu câtă aroganță s-au ridicat la microfoane, nu, la stațiile de televiziune? Ei nu cred în, ei cred în știință, domnule, știința ne salvează și știința ne-a produs vaccinuri. Și știința ne salvează. Și au murit milioane de oameni cu toată știința lor, nu-i așa? Ei, n-ați mai observat că există astăzi un trend așa între bogații acestei lumi care au un fel de complex mesianic. Dintr-o dată Bill Gates salvează planeta, domnule, nu? Se pare că cu cât ai mai multe miliarde, nu? Ești mai mult din realitate și te crezi mântuitorul lumii. Ăștia sunt dumnezeii falși ai acestei lumi, salvatorii ai acestei lumi. Mă rog ca să nu facă și Elon Musk ceva pe seama asta, dar și ăsta gândește foarte global, nu? Acum ne salvează pe toți cu internet pentru toată lumea, pentru că se pare că era ultimul lucru care ne lipsea nouă acum, internetul, nu? Milioane de oameni mor de foame în această lume. Nu există apă de băut pentru țări întregi din Africa. Dar au internet, băieții, nu? O să se uite ce bine mănâncă americanii. Probabil pe internet, pe YouTube. Aceștia sunt falși Mesia, falși salvatori ai lumii. Nu vedeți că orice politician și vine anul alegerilor, nu? Anul viitor, toți ne promit că ne salvează, nu? În primul rând ne descriu situația dezastruoasă în care ne aflăm și credem că suferim tot din pricina colegilor lor pe care i-am votat data trecută, nu? Dar o să vină cu soluții noi, o să ne propună că nu o să mai putem de bine și de fericiți în domnia lor dacă îi alegem, nu-i așa? Sfânta Scriptură ne spune că va veni anticristul, cineva contra lui Hristos. Nu neapărat numai contra lui Hristos, ci în locul lui Hristos. Anticristul este un tip care se dă Hristos, care vrea să înlocuiască pe Hristos.
Nu vi se pare interesant că lumea noastră de astăzi devine tot mai interesată de spiritualitate, de spiritual? De fapt, după epoca modernă, în care nu se credea deloc în spiritualitate și în niciun zeu măcar, așa, se credea numai în materie și în spațiu infinit, în transformarea materiei, a venit postmodernismul, care ne propune să credem orice, să credem și să avem o viață spirituală, numai că numai pe aia bună nu o recunosc, numai pe Hristos nu vor să audă, numai de Biblie nu vor să audă. E bine, trăim într-o vreme a înșelăciunii, suntem înșelați și Domnul zice, aveți de grijă să nu vă înșele cineva. Să credeți în agendele lor progresiste. În al doilea rând, versetele 6 și 7 spun, veți auzi de războaie și vești de războaie. Vedeți să nu vă înspăimântați, că toate aceste lucruri trebuie să se întâmple, dar sfârșitul tot nu va fi atunci. Un neam se va scula împotriva altui neam și o împărăție împotriva altei împărății. Și noi credeam că războaiele s-au terminat. Credeam că odată cu cel de-al doilea război mondial, lumea asta devine mai civilizată și mai cu minte. Nu? Oamenii și-au deschis mintea și au mai multă dragoste unul pentru celălalt. Până când a început războiul din Ucraina, nu-i așa? Milioane de oameni, copii, bătrâni, femei, sunt dispersați în întreaga Europa. Sute de mii de morți de ambele părți. Aproape nu ne vine să credem că este adevărat că lumea în care trăim noi este o asemenea lume. Dar în timp ce urmărim pe ecranele noastre ce se întâmplă în Ucraina și cu rușii și cu ucrainienii și trecem ba de partea unuia, ba de partea altuia, aici, la hotelul unde am stat, am dat peste mai mulți ruși. Unul, nu numai că m-a afumat și a trebuit să fug din zona respectivă, dar a vorbit la telefon în continuu și era și mort de beat. Nu? Am început să am deja discriminări rasiale, etnice și așa mai departe. Ei, problema care este, în timp ce rușii îi omoară pe ucrainieni și invers, nu știm nimic și nici nu ne pasă ce se întâmplă în Africa acum. Se pare că există un război la fel de crud și de cumplit, dar mediile noastre de informare nu sunt interesate așa de mult ce se întâmplă în Africa, nu? Dacă mor africanii, nu le pasă nimănui. Ei, dacă mor europeni, aici problemele sunt altfel, mor de ai noștri. Istoria umanității este o istorie a războaielor. Frecvența lor este în creștere, pe zi ce trece. Este un istoric britanic care a făcut un fel de studii despre războaiele din istoria omenirii și a constatat că au fost vreo 180-200 de ani fără războaie în toată istoria noastră. Dar, zice el, în final s-ar putea să nu avem informații despre anii ăia. Într-o istorie de 5-6 mii de ani, să existe numai 200 de ani fără război, 200 de ani de pace? Este suficient atâta informație să ne dăm seama că trăim într-o lume căzută, într-o lume care s-a războit cu Dumnezeu și atunci am început să ne războim unii cu alții. Să crede că jumătate din cei uciși în războaie au murit de la 1900 încoace. Jumătate din oamenii care au murit în războaie au murit de la 1900 încoace. Astăzi se moare în fiecare an mai mulți oameni mor în războaie decât în vremurile trecute. Lumea întreagă este dezbinată, suntem dezbinați politic, economic, religios, cum vreți. Dar nu ne mai înțelegem om cu persoană. Israelul și Ierusalimul, așa cum spunea un profet al Vechiului Testament, a ajuns un potir de amețire pentru toate popoarele lumii.
Vinovat pentru tot ce se întâmplă în lume, pentru toată lumea arabă, este Israelul. Își construiesc bombe atomice împotriva lor și vor să-i radă de pe fața pământului. Cursa în armărilor crește de la o zi la alta. Este absolut revoltător să-ți dai seama câte miliarde de dolari se cheltuiesc să omori un om și ce puțin, câți puțin cenți se cheltuiesc să-l hrănim pe omul ăla, să-l vindecăm, să-i dăm apă potabilă, să-l îmbrăcăm și să-l trimitem la școală. Noi trăim într-un fel de bubble aici în America asta. Canalele noastre de știri nu ne spun nimic ce se întâmplă în restul lumii. Una dintre revoltele mari care le-am căpătat venind din America a fost că am venit într-o țară în care am crezut eu că este foarte avansată. Când colo mi-am dat seama că am nimerit într-un ghetto, am nimerit într-o închisoare informatică. În România ascultam Europa Liberă și știam ce se întâmplă în toată lumea, ok? Și nu era voie să ascult Europa Liberă. Am venit în America și n-am mai putut asculta nimic. Am ascultat numai CNN și politicienii de aici și cei care ne-au spălat creierul. Totul este numai America, restul lumii nu mai există. Trecem uneori granița și ne ducem la Puerto Peñasco sau Rocky Point, cum spun americanii, cea mai aproape mare de noi, la 3 ore și jumătate în Mexico. Cum am trecut granița în Mexico, ne aducem aminte de cartierele teribile din Arad, nici nu vreau să spun numele, e urât, unde locuiau aproape numai țigani. Ăia locuiau mai decent și mai organizat și mai omenește decât ceea ce poți să vezi în țara vecină cu noi. Și cine se enervează că ăștia vin cu miile să treacă granița la noi? Tot noi. Nu? Facem fabrici la chinezi și ajutăm pe chinezi, nu? Dar noi ne ajutăm vecinii de aici. Că și ăștia ar putea să facă hainele de astea cheap pe care noi le cumpărăm cu 5 dolari, nu? Și ei l-ar putea face. Dăm dolarii noștri la arabi să-și facă turnurile acelea uriașe pe petrol, investim în industria chineză, care peste noapte s-a dezvoltat așa de tare că a devenit cel mai cumplit inamic al nostru acum, nu numai economic, dar și militar. Trăim într-o lume bezmetică, într-o dezbinare totală. Nu ne mai înțelegem la niciun capitol. Și Domnul spune, lucrurile acestea să le vedeți ca normale, dar nu va fi sfârșitul atunci. Este lumea în care noi trăim astăzi, iubiți frați și surori. În al treilea rând, Domnul menționează la versetul 7 și 8 și spune așa, pe alocuri vor fi cu tremure de pământ, foamete și ciume, dar toate aceste lucruri nu vor fi decât începutul durerilor. Asistăm global la o intensificare a cutremurilor de pământ. Săptămâna trecută a fost din nou cutremur în România, în zona Aradului. L-am sunat pe fratele meu și mi-a spus că de data asta a fost 5,4, nu 4,5, cum a fost de la alte săptămâna trecută. Oamenii de acolo nu și-aduc aminte să fi avut vreun cutremur vreodată, nici n-au știut ce e ăla. Acum s-au speriat bine de tot. Cutremure peste tot în această lume. O perioadă de foamete accentuată, solul devine sărăcit, lipsit de nutrienți, de culturi forțate. Pentru că lumea vrea să fumeze tutun, îi obligă pe săracii aceia din lumea a treia să cultive tutun. Și nu-și mai cultivă cartofi și porumb și ce au ei nevoie să mănânce bieții oameni. O perioadă de foamete accentuată, războaiele și ostilitatea împiedică ajutoarele pentru cei infometați. Nici măcar nu mai poți să-i ajuți pe miile sau zecile, sutele de mii de refugiați din campurile acelea de corturi în care fug de războaie. Poi Biblia vorbește despre ciumă, boli molipsitoare, epidemii, pandemii. Am avut parte de ea zilele trecute, nu?
rezistența noastră la microbi devine tot mai slabă și lumea folosește astăzi ca arme și microbii cu care să ne infesteze. Globaliștii de astăzi visează la o lume, noua ordine mondială în care să fie aproximativ cam sub 1 miliard de locuitori. Cu alte cuvinte, pe celelalte 6 ar trebui să ne curățe, să scape de noi, nu? Și cel mai bun, zicea Bill Gates, este un vaccin, nu? Care ne poate reduce substanțial populația. Dezastre naturale. Apoi Sfânta Scriptură, Domnul spune că va fi o perioadă de defăimare, nu numai de dezastre naturale, de defăimare. Atunci vă vor da să fiți chinuiți și vă vor omorâ și veți fi urâți de toate neamurile pentru numele meu. Asistăm astăzi la defăimarea noastră a creștinilor. Este o ură extraordinar de mult cultivată împotriva noastră și mulți se vor lepăda, spune Sfânta Scriptură. În ciuda simpatiei lumii contemporane pentru religiile false, nu? Religiile orientale, islam, nu? Păgânismul contemporan, asistăm la o ură irațională împotriva creștinismului. Progresivismul acesta a societății în care noi trăim nu este altceva decât o nouă formă de comunism. Este împotriva Bibliei și a creștinilor. Spunea cineva pe Facebook, zice, domnule, dacă Biblia este o carte de povești, nu? Atunci ce aveți cu ea, domnule? Lăsați-o în pace. A ars cineva scufița roșie, nu? A pus cineva pe foc cărțile de povești a cuiva? Nu! Dar pentru că știu că nu este o carte de povești, că este cartea lui Dumnezeu, este revelația lui Dumnezeu, pentru că îl urăsc pe Dumnezeu, îi urăsc și cartea lui. Cei mai mulți martiri, știți că i-a dat secolul 20 și probabil că secolul nostru, 21, o să-l întreacă pe cel din, la numărul morților pentru Hristos. Ceea ce credem în Domnul Iisus trebuie să ne așteptăm la ura din partea lumii, nu la dragostea ei. Avem o prietenă în Paris, este o profesoară universitară, a trăit toată viața ei handicapată și a ajuns în spital acum foarte grav și a venit pastorul ei de la biserica în care se duce să o viziteze. Și spunea Maria Petrică, n-am știut cum să spun la ceilalți bolnav că este pastorul meu, zice, dacă îi spuneam că e pastorul meu, ăștia credeau că eu sunt bogată și am oi, am turme de oi, cine știe pe unde. Pentru că, zice, Franța în care eu trăiesc este atât de păgânizată, atât de ateie, încât nici măcar termenul acesta de pastor nu mai este natural și cunoscut de oameni. Și mi-a fost groază să-i spun că e pastorul meu, că ăștia credeau că am oi, nu? Am turme de oi și am cioban, acum angajat să-mi păzească oile. Lumea în care trăim noi e o lume care defăimează pe creștin, îl calcă în picioare pe creștin, îl umilește pe creștin. Ori de câte ori veți deschide televizorul și apare vreun creștin undeva, o să auziți rânjetul acela rău, bancurile acelea mizerabile la adresa înapoiatului ăsta care crede, nu? Va urma, spune Domnul, o perioadă de dezertare, pentru că mulți vor cădea și se vor vinde unii pe alții și se vor urâ unii pe alții. Credincioșii adevărați vor îndura persecuțiile și ei vor răbda până la sfârșit. Ne așteptăm ca bisericile noastre să se golească în viitor. Pentru că, iertați-mă, dacă aici la ușa bisericii ar sta niște trupe înarmate, să ne întrebe crezi sau nu crezi, cei care cred la stânga și cei care la dreapta și cei care nu cred la stânga, cred că la stânga ar merge foarte mulți dacă urmează să fii împușcat pentru credința ta. Pentru că cei mai mulți creștini vor să trăiască pentru
credința lor, nu să moară pentru credința lor. Fratele va da la moarte pe fratele său și tatăl pe copilul lui. Copiii se vor scula împotriva părinților lor și îi vor omorâ. Veți fi urâți de toți din pricina numelui meu, dar cine va răbda până la sfârșit va fi mântuit. Persecuțiile împotriva creștinilor va fi testul final al autenticității credinței noastre. În timpul lui Ceaușescu în România, în timpul comunismului, am auzit o istorie, nu știu dacă e adevărată sau nu, dar sună prea bine. Ar fi păcat să nu vă zic. Cineva s-a dus la rugăciune și în timp ce ei se rugau, știți, în România, la rugăciune, mai ales în orașe, se puneau perne în geamuri să nu ne audă nimeni, nu? În timp ce se rugau, a intrat un soldat în mijlocul fraților la rugăciune. Și asta pe un tor din ala foarte autoritar le-a spus: cine crede în Hristos și vrea să moară pentru Hristos, să rămână aici. Cine vrea să scape și să meargă acasă, să plece acasă. Și au plecat mai mult de jumătate. După care tânărul acela și-a dat căciula jos, s-a pus pe genunchi și a zis: fraților, hai să ne rugăm acum, că am rămas numai oamenii serioși. Că lașii ăștia au fugit deja. O simplă uniformă a băgat groaza în oameni. Țin minte că în perioada lui Ceaușescu era o perioadă de sărăcie cumplită și Domnul, când ne trimitea musafiri, ne trimitea și alimente înainte să vină musafiri. Și întotdeauna când primeam ceva carne, ne întrebam oare cine o să vină la noi duminică. E, dar într-o sâmbătă a sunat cineva la poartă, am ieșit să văd și era un milițian. Am înghețat. Spre surprinderea mea m-a întrebat: aici locuiește pastorul? Da. Zice: m-a rugat un vecin de-a meu care este măcelar să vă duc carnea asta. Domnul ne-a trimis prin milițian. A fost suficient să văd uniforma aceea să mă gândesc la arestare, nu? Dar Domnul se folosea și de el să ne trimită alimente. După dezertare va urma o perioadă de dezinformare, spune Sfânta Scriptură, versetul 11. Se vor scula proroci mincinoși și vor înșela pe mulți. Diferența dintre Hristoși mincinoși și profeții mincinoși este că ultimii numai te dezinformează. Profetul mincinos este filozoful acela popular umanist care promovează drepturile omului. Profeții adevărați întotdeauna au promovat drepturile Domnului, drepturile lui Dumnezeu, nu drepturile oamenilor. Trăim sau nu trăim o lume a dezinformării astăzi? Fake news îl bate de multă vreme pe real news. Este peste tot. Minciunile se vând mai bine decât adevărul. O lume a dezinformării, în ciuda abundenței de informații, suntem mai dezinformați ca oricând, mai mințiți ca oricând. Suntem duși în eroare de canalele de televiziune. Foarte interesant, în timpul lui Trump, de exemplu, aveam prieteni și am călătorit în România, românii ne plângeau de milă. Ce am ajuns, domnule? Ce am ajuns? Sper să mai ajungem vremurile alea bune, nu? Mai ales că aveți un guvernator nemaipomenit aici, m-am hotărât să votez cu el. Problema este că eram în Europa, în Italia, și un frate m-a dus într-o stațiune din asta, ca dumneavoastră, pe malul mării. Și fiind iubitor de artă întotdeauna, de fapt m-am și căsătorit cu o artistă, făcut artele plastice, am intrat într-o galerie de artă. Și mi-a plăcut foarte mult un tablou, o marină excelent lucrată, și l-am întrebat cât costă. Zice, $200. Prietenul meu îi spune la vânzător ăsta, zice, ți-o aduce pictura asta în America? Zice, dacă... A, zice, sărace de ei, 150. E Trump, zice, voi aveți de suferit acolo enorm de mult.
Așa că am cumpărat mai ieftin pictura aia, pentru că sufeream, domnule, ne plângea Europa de milă, domnule, nu? Profeții mincinoși răspândesc speranțe false. Aș vrea să mai vorbesc și despre depravare, spune Sfânta Scriptură, că al șaptelea semn al viacului, așa, este depravarea. Din pricina înmulțirii fără de legii, dragostea celor mai mulți se va răci. Anii trecuți am scris o carte, mulți nu m-au înțeles, dar pe urmă am început să-mi dea dreptate și este una dintre cărțile cele mai vândute, La poarta Sodomei. Pentru că ne-am trezit dintr-o dată că trăim ca Lot la poarta Sodomei. Nu mai poți să deschizi televizorul, să nu dai de ei. Au convertit până și culorile curcubeului lui Dumnezeu în cel care vorbește despre speranță, despre promisiunea lui Dumnezeu, că nu va mai distruge cu apă lumea asta, cu potop, nu? Au făcut steag din el. Ce să vă mai spun? Nu mai poți să te uiți la un film făcut de Hollywood la ora actuală, că neapărat trebuie să apară ori o pereche de homosexuali, ori de lesbiene, nu? Și să-și facă mendrele pe ecranul tău, din living room, în fața copiilor și a nepoțelor tăi, și să folosească the F-word la fiecare frază, dacă este posibil. Aproape când vine să mă uit la filme coreene sau mexicane, dar cine știe pe unde, că ăștia nu sunt așa de tâmpiți, domnule, ca națiunea asta noastră. Nu mai poți lăsa proprii tăi copii să se mai uite la televizoarele de astăzi. Agenda sodomiei a intrat pe filmele care le văd copiii noștri, peste tot. Acest woke movement este teribil, este groaznic. Zilele trecute am hotărât și eu ca milioane de americani să nu mai cumpăr nimic de la Target. Știți ce au făcut? Au pregătit pentru copii haine toate în curcube și pentru copiii de astăzi și cu versete din alea ale lor și cu lozincile lor, nu? Este absolut revoltător. Până și bețivi americani care beau la Bud Light, nu-l mai beau acum, că ăștia au făcut canuri cu curcubeu ăla și nu mai vor să bea curcubeu. Până și oamenii obișnuiți s-au săturat de mizeria asta care o varsă peste noi, Hollywoodul și această agendă de distrugere morală a societății în care noi trăim. Această agendă de a deprava și a distruge coloana morală a acestei națiuni. După ce vezi un film de la american și ai auzit de vreo 100 de F-words, ieși în stradă și nu auzi niciuna, pentru că omul ăla care vinde ceva e decent, e încă frumos la suflet și nu folosește cuvinte din acestea. Ce vor să facă Hollywood-ul cu noi? Ce vrea țara asta să facă cu noi? Să distrugă fibra morală a copiilor mei. Vrea să creeze depravare, vrea să creeze un om fără Dumnezeu, fără norme. Un om care nu mai crede în bine și rău, care nu mai crede că Dumnezeu stabilește standardele morale, ci El însuși este propriul lui Dumnezeu. Politica aceasta globalismului contribuie la distrugerea valorilor creștine, valorilor familiei, a bisericii. Dacă este vreun semn că trăim vremurile din urmă, ăsta este unul dintre cele mai vizibile astăzi. Dar vreau să închei într-un singur minut spunându-vă că declarația Domnului Iisus Hristos ar trebui să ne preocupe de declarația finală. Dar cine va răbda până la sfârșit va fi mântuit. Evanghelia aceasta împărăției va fi propovăduită în toată lumea ca să slujească de mărturie tuturor neamurilor. Atunci va veni sfârșitul. Știți că noi contribuim prin vestirea Evangheliei la venirea mai grabnică a Domnului Iisus Hristos? Haideți să o facem și să o facem cu pasiune și să spunem: vino, Doamne Iisuse,
Vino că avem nevoie de tine să schimbi această lume, să ne aduci pacea ta binecuvântată. Amin.